Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump spune că Putin ar trebui să oprească focul, să ceară încetarea focului și să semneze un acord de pace. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra Briansk, unde se află o fabrică de microelectronice. Liderul nord-corean confirmă trimiterea de trupe în Rusia, un lucru foarte, foarte interesant pe care o să-l prezentăm astăzi. Zelenski spune că Rusia încearcă să înșele Statele Unite ale Americii și să prelungească și mai mult războiul din Ucraina. Și discutăm la final despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și hărțile Deep State. Donald Trump spune că Putin ar trebui să oprească focul și să semneze un acord de pace. Trump și-a exprimat dezamăgirea față de atacul cu rachete al Rusiei asupra Kievului și incertitudinea cu privire la intențiile lui Putin de a pune capăt războiului. Trump a vorbit cu reporterii înainte de a se îmbarca în Air Force One, exprimându-și dezamăgirea față de liderul rus Vladimir Putin în legătură cu lovitura cu rachete asupra Kievului și a spus că nu poate spune cu siguranță dacă liderul rus vrea să pună capăt războiului. Vom vedea ce se întâmplă în următoarele zile. Probabil că vom învăța multe. Am fost foarte dezamăgit că rachetele au venit din Rusia, a spus Trump, în timp ce părăsea New Jersey. Potrivit acestuia, Putin trebuie să-și demonstreze disponibilitatea de a pune capăt războiului. Vreau să nu mai tragă, să vină la masă și să semneze un acord, a spus Trump. Și noi am vrea lucrul ăsta, dar din păcate, nu-i așa, Trump nu își dă seama sau nu vrea să-și dea seama că Putin este cu o altă viziune și vrea altceva de la viață. Avem baza unui acord, cred, și vreau să-l semneze, astfel încât acest lucru să se termine și să ne putem întoarce la viața normală, a adăugat el. Comentând întâlnirea sa de 15 minute cu Zelenski la Vatican, Trump a remarcat că președintele ucrainean se străduiește să facă tot posibilul pentru țara sa. A fost o întâlnire grozavă, vrea să facă ceva bun pentru țara lui. Lucrează din greu. Ce se întâmplă mai departe vom vedea. Mi-a spus că are nevoie de mai multe arme, dar asta a spus de la început. În același timp, președintele SUA consideră că Zelenski a devenit mai calm și mai interesat să ajungă la un acord de pace. Trump, în special, a declarat că Zelenski este gata să renunțe la Crimea. Cred că da, a spus Trump. Nu știu dacă este gata, eu cred că nu este gata să renunțe la Crimea. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra Briansk, unde se află o fabrică de microelectronice. Guvernatorul regiunii Briansk din Federația Rusă, Alexander Bogomaz, a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra regiunii în noaptea de 28 aprilie. Ministerul rus al apărării a adăugat că ar fi doborât 102 drone ucrainene peste regiune, deci peste 100 de drone ucrainene. Aceștia, Bogomaz și Ministerul Rus al Apărării pe Telegram și canalele locale de Telegram spun, în special apărarea aeriană opera în Briansk, se presupune că o persoană a fost ucisă și una a fost rănită în oraș. Unitățile de apărare aeriene ale Ministerului Rus al Apărării au distrus câteva zeci de vehicule aeriene fără pilot deasupra regiunii noastre, a spus guvernatorul. Ministerul Rus al Apărării a clarificat că 115 drone ucrainene ar fi fost doborâte peste noapte. În special 102 drone deasupra regiunii Briansk, 9 peste Crimea, ocupată temporar, 2 peste regiunea Kursk, una peste Belgorod și una peste Marea Neagră. Canalele locale Telegram au raportat mai multe incendii în Briansk, în special de-a lungul străzilor Moskovskaya și Krasnomenskaya. Și vedem aici imagini. După cum se știe, în Briansk, pe strada Krasnomerskaya 103, există o fabrică numită Silicon L, care este una dintre cele mai mari furnizoare de microelectronice militare. Ia să vedem ce s-a întâmplat.
Omul înspăimântat sau dronele. Ia uzi. Nu e ușor să trăiești într-o zonă de război. Chiar deloc nu este ușor, nici pentru ucraineni, iată, nici pentru ruși. Uitați cum tremură omul. Da? Silicon L produce o gamă largă de microcircuite și componente care sunt utilizate în sistemele de arme importante din punct de vedere strategic, în special în sistemele de rachete Topol-M și Bulava, sisteme de rachete antiaeriene S-300, S-400, precum și în electronica de bord a aeronavelor de luptă. Mai amintim că dronele SBU și SSO au lovit uzina Silicon L în ianuarie 2025. Au existat, de asemenea, rapoarte despre un atac asupra fabricii în octombrie 2024. Deci, o fabrică vizată destul de mult de dronele ucrainene. O știre foarte, foarte interesantă și îngrijorătoare în același timp. Liderul nord-corean confirmă trimiterea de trupe în Rusia. Bineînțeles, aceste trupe sunt folosite de Moscova pentru războiul împotriva Ucrainei, declarând că este în conformitate cu tratatul de parteneriat strategic cuprinzător dintre Coreea de Nord și Rusia. Două dictaturi puturoase, una mai mare decât cealaltă. Bineînțeles că cea din Coreea de Nord nu este întrecută decât în dimensiune de cea rusă. Agenția de știri Yonhap, citând Agenția Centrală de Știri din Coreea de Nord, spune că Coreea de Nord a declarat că armata a fost trimisă în Rusia la ordinele liderului Republicii Populare Democratice Coreene, Kim Jong-un, în conformitate cu tratatul de apărare reciprocă dintre Phenian și Moscova. După ce s-a stabilit că situația întrunește condițiile pentru aplicarea tratatului de parteneriat strategic cuprinzător cu Rusia, tovarășul Kim Jong-un a luat o decizie cu privire la participarea forțelor noastre armate la război și a informat partea rusă despre aceasta, se arată într-un comunicat al acestei agenții de știri nord-coreene. Deci Coreea de Nord ajută Rusia. Rusia poate să facă un parteneriat cu Coreea de Nord, iar Ucraina nu poate să intre în NATO. De ce să intre Ucraina în NATO? Să fie singură, nu? Nu? Rusia, în momentul de față, nu se descurcă singură. Asta înseamnă pierderi foarte mari. Pierderi de 1 milion de oameni în Ucraina. Groaznic. Groaznic pentru ruși. Și faptul că nu se descurcă au atras și pe nord-coreeni în război. Iar noi, proștii din Europa și din Statele Unite ale Americii, ar trebui să stăm să ne uităm așa la ei. Să nu le mai dăm arme ucrainenilor, să nu-i mai susținem, nu? Păi nu ar trebui să facem lucrul ăsta, pentru că noi suntem țări libere, țări din Europa, nu pot să vină nord-coreeni dintr-o dictatură puturoasă, dintr-o țară de lumea a treia, care, vai mama lor, mor de foame, să vină ei să pună bocancul în Europa, în secolul 21. Unde s-a mai auzit așa ceva? În declarația sa, Coreea de Nord a confirmat de asemenea participarea trupelor sale la lupte din regiunea Kursk din Rusia. Da? Sunt curios când o să trimită Franța și Marea Britanie și Europa câteva zeci de mii de soldați, nu să lupte direct pe linia frontului, doar să garanteze pacea și securitatea în Ucraina. Și mai multe sisteme antiaeriene și arme Ucrainei. Pentru că așa se descurajează un dictator și dictaturile astea puturoase, care distrug mii, sute de mii, milioane de vieți. Zelenski spune Rusia încearcă să înșele SUA și să prelungească și mai mult războiul. Păi da, pentru că au acum carne de tun din Coreea de Nord. Președintele Zelenski a spus că Rusia încearcă să înșele Statele Unite și alte țări și să prelungească și mai mult războiul împotriva Ucrainei, deoarece nu au fost înregistrate pregătiri pentru o tăcere reală din partea Federației Ruse. O tăcere a armelor, se referă.
Rușii vorbesc mult despre presupusa lor disponibilitate de a accepta propunerile americane, dar până acum nu au fost înregistrate pregătiri ale armatei ruse pentru o încetare reală a focului. Dimpotrivă, de Paște, ocupantul și-a reluat activitatea obișnuită de asalt, desigur, cu prețul unor pierderi semnificative. Rușii încearcă să avanseze. Și fiecare zi de astfel de bătălii de pe front demonstrează destul de clar că Rusia încearcă cu adevărat să înșele lumea, să înșele America și pe alții și să prelungească și mai mult acest război. Și de aceea este nevoie de presiune. Va fi nevoie de presiune pentru ca rușii să facă toți pașii, să facă tot ceea ce este necesar pentru a opri războiul. Întâlnirile de ieri de la Vatican și Roma au confirmat că partenerii noștri înțeleg ce se întâmplă, a mai spus Zelenski. Zelenski a mai remarcat că duminică a auzit deja mai multe rapoarte de la comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, Oleksandr Syrskyi, cu privire la situația de pe front. Armata noastră continuă să îndeplinească sarcini în regiunile Kursk și Belgorod. Ne menținem prezența în Rusia, a spus el. Și acum trecem la hărțile Deep State. În zona de sud, așa cum se vede, nu au existat modificări ale fronturilor. În schimb, în zona Pokrovsk, la sud de Pokrovsk, vedem această dezvoltare, această ocupație rusească. Vedem această dezvoltare în jur de 1 km pătrat la Nadievka. De fapt, Deep State spune că Rusia a ocupat Nadievka în regiunea Donetsk. Sunt aproximativ 29 de kilometri de la Nadievka la Pokrovsk, iar trupele ruse continuă să încerce să pătrundă în oraș. Conform informațiilor de pe Wikipedia, Nadievka este un sat din comunitatea urbană Pokrovsk, din districtul Pokrovsk, din regiunea Donetsk, Ucraina. Populația satului, conform recensământului, era de 325 de persoane, dintre care 84 au indicat ucraineana ca limbă maternă și 14% limba rusă ca limbă maternă. Așa că, oameni buni, iată ce sate rusești eliberează Rusia. Dar mergem mai departe, să vedem dacă au mai existat dezvoltări ale fronturilor. Așa cum se poate observa, nici la Toretsk n-au existat modificări. Mergem mai spre nord pentru a vedea dacă există, așa cum se observă, nu există modificări ale fronturilor și, din câte știu eu, nici în zona Sumă, mai precis în regiunea Kursk rusească, rușii n-au reușit încă să izgonească pe ucraineni, cu toate sforțările, nu-i așa, ale lui Gerasimov de a prezenta că rușii, a prezentat lui Putin că rușii au reușit să elibereze integral Kurskul. Am și spus ieri, a fost și este în continuare o minciună. Trecem la Institutul pentru Studiul Războiului, la principalele știri. Inovațiile constante tehnologice și tactice ale forțelor ucrainene și rusești pe câmpul de luptă continuă să transforme caracterul războiului din Ucraina. Și aici este vorba atât despre dronele ucrainene, cât și despre motocicletele rusești, care sunt noi arme introduse de la începutul războiului până acum. Nu știu cum motocicletele rusești, ce fac, ce nu fac, dar știu că pierderile rusești sunt în continuare destul de mari. Forțele ruse încearcă să compenseze adaptările tehnologice ucrainene și operațiunile cu drone prin integrarea motocicletelor și vehiculelor civile în operațiunile ofensive de-a lungul întregii linii de front. Ce vă spuneam mai înainte. Ministrul rus de externe Sergei Lavrov a reafirmat poziția de lungă durată a Rusiei împotriva oricărei forme de concesii teritoriale, subminând eforturile președintelui american Donald Trump de a intermedia o pace durabilă. Oamenii legii ruși au anunțat pe 26 aprilie arestarea lui Ignat Kuzin, suspectul pe care Rusia l-a acuzat că a instalat dispozitivul exploziv improvizat care l-a ucis pe adjunctul șefului Direcției Operaționale Principale a statului major general rus, generalul locotenent Yaroslav Moskalik, pe 25 aprilie. Și aici avem hărțile
Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 27 aprilie, Belgorodu, Sumă, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi cu rugămintea: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.